Pe canapeaua de la Superneața, împreună cu Hypefox. Bună dimineața! Bună dimineața! E ziua ta astăzi? Nu, e pe 17 iulie. Nu, e ziua în care îți iubești părul roșcat! 5 noiembrie! Să știi! Da? Da, ne-am zis de dimineață, te-a sărbătorit Radu de dimineață. Da? A zis, vine Cătălina, astăzi o sărbătorim. Cătălina, cu ce vii pe la noi astăzi? Cu Homes.ro? Da, cu Homes, cu Homes. Mașina, astăzi m-am gândit să vorbim despre o chestie interesantă, și anume, știi momentul ăla când comanzi online un produs și îți vine altceva acasă? Și îți vine total altceva. Da. Cumva am este pățit. Similar și în imobiliare, dar vreau să-ți dau câteva exemple ce poate să fie în online. Ok. A fost Halloween, nu ți-ai comandat Spider-Man sau ce? De ce râzi, mă? Deadpool. Te vezi din ăsta din drept. Deadpool, da. Deadpool, da. Așa, și ok. Și cam aia a fost. Ați pățit cu haine vreodată? Ați pățit, bănuiesc, nu? Să nu se potrivi. Asta, la fel. Probabil a fost o păturică foarte mare și, de fapt... Interesante păturile astea. Da, da, da. Și foarte scumpe, actually. Da? Da, da, da. Am vrut eu la un moment dat. Knitted, sau cum se cheamă? Nu știu ce numeau, dar sunt dintr-un material așa mai... Pufos. Ok, ok. Și atât s-a putut. Da. Aici a covorat, nu picioarele sunt comandate, covorat și comandat. Ok, dar în imobiliare n-ai cum să o pățești chiar atât de tare, pentru că vezi poz... Pățești? Da, hai să-ți dau eu un exemplu. Mă duc să vizionez un apartament și îmi zice, mamă, super tare, dar asta acum mulți ani, când voiam eu să mă mut în chirie, super tare, cu view, cu nu știu ce. Și ajung acolo și în spate vedeam cimitirul. Păi n-aveai view? Da, era fix cimitirul. La cele sfinte vedeai. Da, era superb, superb. În general, multă lume păcălește în anunțul și am văzut că e un fel de schemă, așa, știi, pui cele mai bune poze în cele mai bune unghiuri. Da, așa suntem toți, de fapt, și în social media, și tot timpul vrem să arătăm toată partea asta super bună și super da, le nice. Merge? Nu le merge. Nu le merge până în momentul în care ajungi acolo. Deci tu vezi un apartament pe Homes, îți place, poți să-ți programezi o vizionare direct de pe site-ul Homes. Intri frumos, da, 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 poți să-ți programezi, uite, solicită vizionare, vizionare direct, te vezi cu proprietarul sau cu agentul, depinde cine a postat anunțul, te duci și vezi. Arată cam poze, era pentru că poți faci pozele cu wide și să pară mult mai mare și să ajungi și să fii în garsoniera din Cluj de 11 metri pătrați și tot așa. Deci ideea este să fim foarte atenți, dacă vedem ceva ce ne place, sunăm în primul rând, ok, e disponibil, programăm o vizionare și apoi ne interesăm. Cum sunt vecinii, ce e în zonă. Unde vezi? Avem... Știi că e chestia asta, avem metrou la 5 minute. De fapt e la, da, sau e la 12 minute de mers pe jos, că el a alergat până la metrou. Cine știe? Pe Homes putem să vedem exact pinul ăla, este exact unde e apartamentul pe hartă? Da, da. Ok, că și la asta am văzut că multă lume mai păcălește. E împiperat, dar de fapt când te sună zice, tunari. Vezi că e în tunari, da. Foarte interesant asta, cu solicită vizionare și poți să vezi ca un... Da. Te arată calendarul și îți alegi tu... Exact. Mi se pare foarte ușor, pentru că poate n-ai chef să stai, să suni, ai văzut apartamentul seara, ți-ai luat aici frumos, ți-ai pus vizionare și cam aia ar fi. Ok. Da. Mai e campanie pe Homes cu mutatul? Mai vrei? Eu vreau să mai țin încă pare Florin, că... eu nu mai înțeleg nimic. Te mai muți? Nu te mai muți? Da, cine asta mai întrebat, da, cine mai știe? Asta m-a întrebat și Ilona. Voia să se mute. Păi, nu are ce să înțeleagă. Ilona a venit. O, nu mai eu înțelege nimeni. Ce mai faci? Ce faci? Ultima oară când ne-am întâlnit era bine. Acum ești tot bine. Eram pe la un club. Da, da. Și tu erai bine. Da, da. A fost eram... frumos. Da. A fost frumos. Dar și tu erai. Dar și tu erai cu noi. Bună dimineața, Florin. Super neața. Ai fost duminica trecută. S-a vorbit despre petrecerea. Da, s-a vorbit despre petrecerea. Vezi că te-am salutat, am zis bună. Da, s-a spus tot, adică s-a dat. Nu, s-a dat din casă. Nu s-a dat din casă. Dar nu, dar nici tu. Nu. Nu, e bine, suntem bine. E bine. Ador. Da. Rac, nu? Da, da. Ia uite. Rac? E... Amândouă. Ai grijă. O cât zic. Bine. Uite, stăm și amândouă la fel așa. Cârdă și acolo. Pe Hypefox o găsiți marțea, joia, duminica pe la noi. Mai vorbim despre imobiliare și vă mai zicem puțin despre Homes, că vă ajută să vă mutați, să vă cumpărați, să vă încheiați asta dacă sunteți hotărâți. Nu ca mine. Te rog, intră pe Homes, alegeți apartamentul. E greu, mă, e greu să mă decid. O să vă dea inclusiv e-mail cu apartamente similare, îți face toată treaba Homes. De asta mi-e frică, că primesc e-mail-ul, mie nu-mi place să primesc. E ok, Florin, dacă ne mutăm. Hotărăște-te și tu, da?
dată, Florin. Nu pot să mă hotărăsc. Nu, viața trebuie să știi ce. Diana, tu în viața ai fost hotărâtă? Sincer. În general sunt un om foarte hotărât, da. Ceea ce zic că fac, aia și fac. Om serios. Nu stau să mă, dacă ar fi să mă gândesc eu așa cum se gândește Florina. Om serios. Astfel mă, să-și ia tot timpul, să ia decizia corectă. E o decizie grea, pentru că nu e ca și cum și-ar cumpăra o pereche de mănuși sau ceva. Nu e ca și cum aș avea și banii. Asta, asta nu știu eu, Florin, nu cunosc detaliile, dar evident că este o decizie pe care trebuie să o cântărească foarte, foarte bine. Dacă ar fi să stăm noi să ne